Un șelimbărean în vârstă de 40 de ani riscă să facă închisoare după ce a încercat să vândă tocmai polițiștilor două detectoare de metale. Totul s-a întâmplat în cursul zilei de miercuri, când polițiștii au descoperit pe o platformă online de vânzări anunțul cu cele două obiecte puse la vânzare. Oamenii legii l-au sunat pe proprietar, au stat de vorbă cu el și au aflat de la acesta faptul că este conștient că va comite o ilegalitate în momentul în care va efectua tranzacția. Ba mai mult, vânzătorul îi și învață pe polițiști cum să facă să scape de sancțiunile legale. Cele două aparate ar fi urmat să se vândă pentru suma de 800 de euro. Polițiștii au întocmit un flagrant, în urma căruia șelimbăreanul a rămas fără obiectul vânzării și s-a ales și cu dosar penal. În cadrul activităților specifice desfășurate pe linia protejării patrimoniului cultural național, precum și de prevenire a faptelor ilicite privind braconajul arheologic și a detecțiilor neautorizate care afectează siturile arheologice, polițiștii specializați din cadrul Serviciului Investigații Criminale Sibiu au deschis un dosar de cercetare penală sub aspectul săvârșirii infracțiunii de vânzare sau oferirea spre vânzare a detectoarelor de metale fără autorizație. În fapt, la data de 27 iulie, în urma activităților specifice desfășurate de către specialiștii Serviciului de Investigații Criminale Sibiu, pe o platformă de comerț online a fost identificat un anunț privind oferirea spre vânzare a două detectoare de metale pentru suma de 800 de euro, fără obținerea autorizației necesare emisă de către Inspectoratul de Poliție al județului Sibiu. Creditele românilor se scumpesc din nou. ROBOR la 3 luni, indicele folosit pentru calcularea ratei românilor cu împrumuturi în moneda națională, a crescut joi cu 0,14 puncte procentuale în comparație cu ziua precedentă. Dacă deși acesta era calculat la 7,71, în cursul zilei de joi acesta a urcat până la 7,85, iar veștile proaste sunt departe de a se termina. ROBOR la 3 luni este în plin trend ascendent și se va menține la cote înalte și în perioada următoare. În funcție de inflație, dar și de politica monetară a BNR, ori de lichiditățile existente pe piață, acesta poate ajunge la 8 în cursul lunii viitoare. La începutul acestei luni, ROBOR la 3 luni a fost calculat la o valoare de 6,47%. În creștere a fost și ROBOR la 6 luni, dar și ROBOR la 12 luni. Pentru a evita să își dubleze costul creditelor, românii sunt sfătuiți să solicite băncilor să le fie calculate ratele în funcție de indicele IRCC. Acesta este calculat la momentul de față la o valoare de 2,65%. Valuri de emoție și râuri de lacrimi de fericire la Academia Forțelor Terestre din Sibiu. 290 de tineri absolvenți au primit joi primul grad militar, cel de ofițer, la absolvirea facultății care i-a format. Tinerii vor ocupa posturi din structurile MAPN, MAI, STS și SRI. Până să înfrunte însă provocările meseriei, absolvenții promoției Încoronarea de la Alba Iulia 100 s-au bucurat de atenția dascălilor, a oficialităților și, bineînțeles, a celor dragi la ceremonie. Nu va fi ușor să vă afirmați ca adevărați profesioniști, dar nici greu, pentru că ați dovedit că aveți capacitate bună de adaptare și un potențial uriaș de dezvoltare. Trebuie să fiți doar consecvenți în tot ceea ce faceți. Anul acesta am sărbătorit împreună împlinirea a 175 de ani de existență a învățământului militar românesc, iar promoția dumneavoastră este intitulată onorific Încoronarea de la Alba Iulia 100. Destinul vă este legat de două repere istorice cu însemnătate majoră pentru noi, cei din mediul militar, dar și pentru națiunea română. Mândriți-vă cu acest lucru și nu uitați niciodată de măreția faptelor înaintașilor noștri care au făcut ca noi, astăzi, să trăim liberi și independenți. De astăzi începe o nouă etapă. Una în care va trebui să vă autoperfecționați, să încercați să luați cele mai bune decizii, să fiți adevărați lideri, să lucrați împreună cu subordonații dumneavoastră, să reprezentați cu demnitate și profesionalism Armata României, atât în țară cât și în misiunile încredințate în afara teritoriului național. Pentru cinstirea eroilor și continuarea tradițiilor de luptă ale Armatei Române! Pentru gloria forțelor terestre! Pentru apărarea patriei noastre externe, România. Onoare și glorie! Suntem mândri de ceea ce am devenit, mai ales în condițiile în care anii studenției nu au fost ușor. Am depășit greutățile, învățând că trebuie să ne bazăm unul pe altul, avându-i alături de noi pe instructorii militari și cadrele didactice și simțindu-i aproape pe cei dragi de acasă. Pentru fiecare dintre noi, această perioadă nu a reprezentat doar etapa formării profesionale, ci și dezvoltarea noastră ca oameni. Am beneficiat de unele dintre cele mai bune condiții de studiu și de instruire existente în Armata României,
E un program de studii derulat în străinătate, care ne-a deschis și mai mult orizontul cunoașterii și de oameni devotați care ne-au înțeles nevoile, ne-au intuit potențialul și au acționat astfel încât să ne împingă să ne depășim limitele. În acest context, se cuvine să adresăm sincere mulțumiri părinților noștri care ne-au fost alături oricând am avut nevoie de ajutor sau de sfaturi înțelepte. Promoția acestui an poartă de numele centenarului coronării la 15 octombrie 1922 a regelui Ferdinand și a reginei Maria, însoțită la Alba Iulia, loc unde, la 1 noiembrie 1599, intrase triumfător Mihai Viteazu, iar la 1 decembrie 1918, peste 100.000 de români aclamaseră unirea Transilvaniei, Banatului, Clișanei și Maramureșului cu România. Reputația Academiei, gradul de încredere ridicat acordat aceste instituții, precum și calificativele naționale și internaționale, sunt rezultatul unui proces educațional și de cercetare științifică superior, care se datorează deopotrivă leadership-ului academic, cât și corpului profesoral de elită. Dragi absolvenți, bine ați venit în rândul ofițerilor! Tinerii au primit și binecuvântarea preoților înainte de a porni pe noul drum în carieră. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, fie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră cea spre ființele nouă astăzi și ne iartă nouă păcatele noastre, precum iertăm și noi greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne mântuiește de cel rău. Tata este împărăția, puterea și mărirea a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Cel mai emoționant moment a fost defilarea. Patria suflet și cuge pârtia pe un glorios pășim avânat, să vin steacul țării, să vin România credință, șefă! În ceremoniei, absolvenții și-au întâlnit familiile, cei dragi au așteptat cu flori, daruri și urări de carieră strălucită.
Lucrările pe drumul județean 142B, ce face legătura între localitățile Bazna și Blăjel, sunt aproape de finalizare. Reprezentanții Societății de Drumuri și Poduri din subordinea Consiliului Județean Sibiu spun că aici s-a intervenit pentru ridicarea la nivel a căminelor de canalizare, dar și pentru refacerea în totalitate a covorului asfaltic pe o porțiune de aproape o jumătate de kilometru lungime. Drumul va fi redat în folosință după reparații în zilele următoare, când vor fi finalizate și marcajele rutiere. În cadrul programului anual de reparații se mai execută lucrări și pe drumul dintre Cristian și Săliște. Aici drumarii fac plombări la gropi. Lucrări similare vor avea loc și pe drumul dintre Bruiu și Șomartin. În Merghindial se intervine pentru separarea șanțurilor de pământ, iar pe drumurile dintre Avric și Râul Sadului, dintre Dealul Frumos și limita cu Brașovul, dintre Alma și Dârlos, dar și dintre Dumbrăveni și Ludoș se toaletează mecanizat vegetația ierboasă. Puțin peste 50% dintre dascălii care au susținut examenul de titularizare au reușit să ia note de promovare. Procentele sunt în creștere comparativ cu 2021, dar în scădere față de 2020, când au reușit să ia minim nota 7, 62% dintre candidați. S-au afișat rezultatele finale la concursul de titularizare pentru anul 2022. La nivelul județului Sibiu, procentul cadrelor didactice care au obținut note egale sau mai mari de 7 este de 52,9%, ceea ce ne situează pe locul 7 la nivelul țării, cu o creștere de 4,22% față de rezultatele inițiale. Pentru acești candidați, vineri 29 iulie și luni 1 august au loc ședințe de repartizare pe post la Colegiul Pedagogic Andrei Șarguna din Sibiu. Din totalul celor 690 de candidați prezenți la examen, 111 au obținut note mai mici de 5, 214 au avut note cuprinse între 5 și 6, 99, iar 364 de candidați au luat note cuprinse între 7 și 9, 99. În județul Sibiu a fost înregistrată și o notă de 10. Este vorba despre o tânără din Cristian care va ocupa unul dintre posturile pentru educatoare titularizabile în municipiul Sibiu. Pe lângă activitatea didactică, tânăra este implicată și în acțiuni de voluntariat adresate copiilor. Conform legislației în vigoare, candidații care au obținut note peste 7 vor putea ocupa locurile titularizabile, iar cei cu note cuprinse între 5 și 7 vor putea lucra în învățământ ca suplinitori. Ședințele publice pentru repartizarea cadrelor didactice pe posturile vacante se va face începând de vineri și până în 1 august inclusiv. Candidații vor fi repartizați în ordine descrescătoare a notelor obținute la proba scrisă. Un tânăr de 32 de ani din Roșia riscă arest preventiv după ce în cursul weekendului trecut a provocat două evenimente rutiere. Fără permis și s-a aflat sub influența alcoolului, bărbatul s-a izbit mai întâi de o mașină care circula regulamentar pe contrasens în localitatea Nou, iar mai apoi pe o altă stradă a pierdut din nou controlul direcției și s-a oprit cu mașina în șanț. Polițiștii ajunși la fața locului au constatat că acesta nu deține permis de conducere și la testarea alcoolscopică a avut o valoare de aproape 1 la 1000. A fost dus la spital pentru recoltare de probe biologice, iar rezultatul acestora a fost de 2,20 de grame per litru de alcool pur în aerul expirat. Bărbatul a fost reținut la mijlocul acestei săptămâni, iar polițiștii încearcă să obțină pe numele lui mandat de arestare preventivă. Un bărbat de 32 de ani din Roșia a fost reținut ieri pentru 24 de ore în centrul de reținere și arestare preventivă al IPJ Sibiu, fiind cercetat penal de către polițiștii secției numărul 1 Poliție Rurală Șelimbăr, sub aspectul săvârșirii infracțiunilor de conducere fără permis, respectiv conducere sub influența alcoolului. În urma probatorului administrat, polițiștii au stabilit că la data de 23 iulie, bărbatul ar fi condus un autoturism fără a deține permis de conducere și având o imbibație alcoolică de 2,20 de grame per litru alcool pur în sânge, fiind implicat în două evenimente rutiere soldate din fericire doar cu pagube materiale. Bărbatul urmează a fi prezentat în cursul acestei zile parchetului de pe lângă judecătoria Sibiu cu propunere de luarea unei măsuri preventive. După temperaturi de până la 38 de grade, joi au venit ploile. Meteorologii spun că schimbarea vremii este departe de a fi terminat. Ba mai mult, au fost emise atenționări de vreme rea și chiar severă în unele zone ale țării. Sibiul este, spre exemplu, sub cod galben și chiar portocaliu de ploi și vijării. Reprezentanții ANM spun că de joi și până vineri dimineața, în 24 de județe și capitala, vor fi perioade cu instabilitate atmosferică accentuate. Vor fi averse torențiale, descărcări electrice, intensificări ale vântului cu aspect de vijerie și chiar grindină pe alocuri. Cantitățile de precipitații pot ajunge până la 30 de litri pe metrul pătrat. În cazul celor 11 județe aflate parțial sub avertizare cod portocaliu, sunt așteptate cantități însemnate de precipitații și instabilitate atmosferică accentuată. Vizată este întreaga zonă a Carpaților meridional și de curbură. Aici precipitațiile vor ajunge până la 60 de litri pe metrul pătrat.
Timp de 5 zile, iubitorii muzicii de calitate sunt așteptați în diferite locații din Sibiu pentru a lua parte la evenimentele de excepție puse în scenă cu ocazia ediției cu numărul 4 a Festivalului de Muzică Clasică Muzica Ricercata. La baza acestui amplu proiect stă îndrăgitul dirijor Gabriel Bebeșelea, directorul artistic al ansamblului Muzica Ricercata și creatorul conceptului festivalului cu același nume. Intitulată Ramificări, ediția din acest an stă sub auspiciile păcii, dat fiind faptul conflictul militar din Ucraina. Ramificări a luat naștere după ce a fost descoperită opera La Foresta d'Hermannstadt, compusă în urmă cu numai puțin de 210 ani de către Valentino Fioravanti, unul dintre cei mai mari compozitori italieni. Festivalul debutează joi, 28 iulie, de la ora 19, cu un concert extraordinar interpretat de către Muzica Ricercata la Biserica Ursulinelor. Aici, muzicienii vor interpreta o piesă simbol pentru vremurile în care trăim. Este vorba despre Forêt Paisible, Dans le Grand Calumet de Pays, semnată de către Jean-Philippe Rameau. Creația a fost inspirată de tratatul de pace semnat în 1725 între amerindieni și Ludovic al XVI-lea. Seara continuă cu premiere de excepție interpretate de flautistul Matei Ioachimescu sub bagheta dirijorului Cristian Spătaru. Vineri, în sala Festiva Bibliotecii Astra, copiii au întâlnire cu scriitoarea Iana Nicolae. De la ora 17, iar două ore mai târziu, publicul poate sta de vorbă despre Ramificațiile păcii cu Emil Hurezeanu și Gabriel Bebeșelea. Pentru ziua de sâmbătă este programată o nouă sesiune de discuții, de această dată anfitrion fiind Mircea Cărtărescu și Radu Vancu. Și tot sâmbătă, de la ora 22, la Biserica Evanghelică Sfântul Ioan, va avea loc un recital extraordinar de vioară solo. Penultima zi de festival îl aduce în atenția publicului pe sibianul Götz Toich, într-o nouă discuție despre ramificări generaționale de această dată. În 1 august, ultima zi de festival aduce la Sibiu un concert de mare anvergură. Vor încânta publicul peste 120 de artiști din România, Moldova și Ucraina, chiar din Vinița, o localitate greu încercată în aceste zile. Spectacolul va avea loc în Piața Mare a Sibiului pentru a oferi șansa participării unui public cât mai numeros. Intrarea la fiecare dintre evenimentele festivalului este gratuită.